Ce aleg? Paracetamol, Parasinus sau Parasinus Penta? Eu îți spun care este diferența, tu nu uita să mă urmărești. Paracetamol se folosește pentru a scădea febra și pentru a ameliora durerile ușoare și moderate. Parasinus conține 3 substanțe: paracetamol, clorfeniramin și pseudoefedrina și este recomandat pentru ameliorarea simptomelor din răceală și gripă, ameliorarea strănutului, a rinoreei, a congestiei nazale, a febrei, a durerilor musculare și chiar a durerilor de la nivelul sinusurilor. Atenție însă, pseudoefedrina poate pozitiva drag testul. Parasinus Penta conține 5 substanțe active, după cum ne spune și numele: paracetamol, cafeină, fenilefrină, terpinhidrat și vitamina C. De aceea este recomandat pentru ameliorarea simptomelor din răceală și gripă. Terpinhidratul pe care îl conține are rol expectorant, iar vitamina C te ajută să te refaci mai repede. Spune-mi în comentarii dacă știai aceste lucruri, iar dacă ți-a plăcut, apreciază această pagină.